Ceau, puiuțu! Ceau, mami! Astăzi împlinești 4 luni! Da, soare mic! Ce băiat mare ești! Și ce cuminte! Nu există băiat mai cu minte și mai frumos decât tine. Și mai deștept. Am venit un pic la cumpărături. De ce te încrunți? Ce frumos zâmbești! Ce frumos îmi zâmbești! Zâmbetul tău de neprețuit. Da. Stai bine scaunul ăsta, mami? Stai bine aici? Tot așa o să stai și pe drumul spre România. Păi da. Așa este. Mai puțin și plecăm. Să fii în siguranță. Contează foarte mult. Păi da. Ce-mi spui, puiu? Ce-mi spui? Hai, spune-mi ceva. Mergem la cumpărături? Și vorbim după? Te pupă, mama. Te abuz.